Azi înregistrăm un episod în care vorbim despre noutățile, recentele lansări din industria de beauty și care sunt preferatele mele de până acum. Prima și cea mai interesantă lansare din industria de beauty, spun eu, este această paletă de la Huda Beauty, se numește Empowered și vine cu niște headlines-uri foarte interesante. Huda povestea pe TikTok, pe Instagram, pe canalele de YouTube și așa mai departe cum a început afacerea de milioane cu un împrumut de $6.000, cred, dacă bine mi-amintesc. Hai să mă uit în pliant ca să fie foarte accurate. Și în momentul de față, având în vedere titlul paletei, Empowered, își dorește să transmită aceeași putere către oamenii care o urmăresc și are chiar și un concurs, practic scanând codul QR care este prezent pe fața acestei palete. Vă puteți înscrie în acest concurs pentru a câștiga premiul de $6.000, adică fix acel împrumut cu care ea și-a început business-ul. Paleta asta face parte dintr-un pachet de PR pe care l-am primit din partea echipei Huda Beauty. Mulțumesc mult de tot! Urmează să o și testăm într-un episod de beauty în care facem un machiaj. I reckon it's gonna be a smokey eye. Să-mi spuneți voi dacă preferați asta sau eyeliner. QR codul se află atât pe partea de packaging cât și pe interiorul paletei. Să scoatem paleta. Nu am mai deschis-o, o deschidem acum prima oară împreună. Așa arată. Ok. Purpose. Văd că are și două versiuni de eyeliner. Un vișiniu ciocolatiu, ceva de genul ăsta, și un negru. Worthy este varianta ciocolatie și negru este Purpose. Și foarte multe variante de farduri de fată, care par să fie foarte pigmentate, și asta Visionary, care arată efectiv ca un tie-dye. Îmi place super mult. O să testăm într-un alt episod și să vedem cum arată pe plioape. Îmi place super mult și Winner-ul, care e un fel de gri satinat, așa ceva arată. Dar mi-a plăcut foarte mult inițiativa și am spus să vă spun de ea. O să vă las un link în descriere ca să aflați mai multe despre lansarea paletei. O să le iau random cum vin. Omia Organic Body Oil. Ăsta este un ulei de corp pe care l-am testat prima oară la Retro Future Prep, la festivalul Untold. Mi l-a adus Sandy. Sandy a venit cu echipa ei de masaj, să facă masaj fetelor care au venit la prep și am gândit împreună acest tip de pachet de masaj, să spunem așa, între ghilimele, în care fetele se relaxeze, dar și să se poate îmbrăca imediat după, adică să nu folosim un ulei de corp care rămâne uleios pe piele, având în vedere că prepul începea undeva de la ora 11, nu? Cred că de la 11 și stăteam acolo până pe la 5-6, dar fetele veneau și plecau în funcție de campaniile pe care le aveau de făcut pentru festival, așa că on and off, toată lumea a vrut să intre la masaj, evident. Astea sunt produsele pe care Sandy mi le-a recomandat și de care ulterior m-am îndrăgostit și eu. Este un ulei natural, este potrivit atât pentru mame cât și pentru bebeluși. Vrem să-l aducem și pe Retro Future, se absorbe foarte bine în piele și nu lasă reziduri uleioase. Asta mi-a plăcut foarte mult la ei și am fost super impresionată de un alt produs de la același brand, Omia, un unt de corp care la fel poate fi folosit atât de mamă cât și de bebe. Pe ăsta l-am avut cu mine pe barcă, la Infused, și cred că v-am vorbit pe stories, dacă vă amintiți de el. Anyhow, uleiul ăsta e absolut superb și vi-l recomand cu mare drag. Intrați pe Instagram și căutați brandul Omia sau intrați în descriere și găsiți acolo link. O altă lansare recentă din zona de beauty este de la Gerovital, o cremă cu peptide care are SPF 15 și efectiv arată ca un fond de ten. Eu îl folosesc pe post de CC Cream, l-am folosit și azi dimineața și cam așa arată pe ten. Momentan doar am retușat cu puțin blush cremos și un gloss și contur de buze, dar mi s-a părut în primul rând wow, pentru că n-am mai văzut pe piața românească cel puțin un astfel de produs și e destul de pigmentat, trust me. Este o cremă cu 1% peptide, SPF 15, este foarte bun anti-aging, evident SPF-ul anti-rid, anti-aging și așa mai departe. Este natural tinted și o cremă hidratantă care poate fi folosită foarte bine ca o cremă de zi. Mi-a plăcut foarte mult și packaging-ul schimbat la Gerovital, la această gamă must have. Mi se pare super cool. Aceste fiole mi-aduc aminte de clasicele de la The Ordinary. Fiole le-am zis, ok, aceste sticluțe, în fine, cu pipetă, dar packaging-ul, overall, dacă nu mă înșel, ar trebui să fie și unul sustenabil, because it just feels like that, dar mi-a plăcut foarte mult ca lansare și mi se pare o imagine foarte fresh pentru Gerovital. Crema cu peptide și încă 3 serumuri, serum cu peptide 10%, antirigi și fermitate,
3% cafeină, vitamina C 1% foarte puțin și 0,3 escin. Asta nu știu ce, dar trebuie să fac eu un pic de research. E un ser de contur pentru ochi și 10% niacinamide cu zinc. Super bun pentru a menține tenul fără imperfecțiuni. Repet, vin cu feedback pe partea asta, că avem și colaborare cu ei, încă le testez. Dar mi-a plăcut foarte mult zona de packaging. I mean, honestly, beautiful. Felicitări, Gerovital. Mergem mai departe. Hai să le pun la loc. Lansare recentă de la Uriaj, Age Absolu. Am fost la lansarea din București, a avut loc la Ambasada Franței, a fost un eveniment extraordinar, mi-a plăcut foarte mult organizarea și absolut tot. Am fost și speaker pe scenă alături de Dana Săvoică, doamna doctor Cristalia, medic dermatolog și Andreea Raicu și am vorbit despre frumusețea la orice vârstă și despre ritualele noastre de îngrijire. Ceea ce m-a impresionat din nou al lor gamă, Age Absolut, este un Redensifying Sleeping Mask, o mască, e o cremă ușor rozalie pe care o aplici pe față, e ultimul pas, să zic așa, din rutina de seară și nu o masezi foarte mult, o lași pur și simplu să acționeze și dimineața se clătește and there you go. Miroase absolut divin, nu că ar fi ăsta un key point pe listă, dar lasă tenul foarte hidratat. Toată lumea a fost extrem de impresionată și Dana și Andreea și toată lumea și Cristalia, tuturor ne-a plăcut foarte mult acest produs. Toată lumea a avut în comun treaba asta. Sleeping Mask-ul ăsta care a fost cel mai iubit produs din noua gamă. Age Absolu față de Age Lift este gama pentru tenul matur, dar mi-a plăcut mult prea mult masca asta de față ca să nu o folosești, să nu o share-uiesc mai departe. I-am trimis lui mama, am dus fetelor de la fabrică. Mi se pare un produs pe care musai trebuie să-l încercați, mai ales dacă aveți tipul de ten pe care l-am eu, adică un ten uscat care este în continuă nevoie de hidratare, în continuă căutare de hidratare. O nouă lansare din partea BioOil, un nou produs destinat hidratării corpului în exclusivitate doar pentru corp. Este o loțiune foarte milky, foarte lichidă, de la care nu te aștepta să funcționeze atât de bine pe cât funcționează. Am testat loțiunea prima oară în excursia noastră din Maldive, în vacanța de familie. You gotta shake it first, just like so. Să las un pic aici lângă mine. Și arată ceva de genul ăsta, e super milky. E un produs destinat hidratării corporale. Am fost impresionată încă din prima zi în care l-am folosit, pentru că după câteva ore, și să ne înțelegem, oricum eram la mare și, you know, just pielea are nevoie de hidratare cu toată apa sărată și soarele și așa mai departe. După prima oară când l-am folosit, efectiv, pielea a rămas hidratată și după câteva ore și asta m-a impresionat foarte mult. So, congrats BioOil, eu sunt o mare fană BioOil în general. Îmi place produsul lor tip gel, îmi place uleiul pe care l-am folosit și în sarcină pentru burtică. Mi se pare genial și acest produs, așa că dacă aveți, again, pielea uscată, vă recomand să-l încercați. Un produs care nu știam dacă intră la Almost Finished sau episodul ăla în care vă spun ce produse am mai folosit și mi-au plăcut foarte mult și continui să le folosesc și le-am salvat ca să vi le și arăt, dar acest cleansing balm de la Pitoresco nu e folosit decât pe jumate, să spunem așa. Așa arată în momentul de față. E un balsam care pur și simplu topește machiajul, dacă îi să găsesc cuvintele, pentru că tot vine să zic totul în engleză, având în vedere că văd scris în engleză. Cleansing balm, Camellia Cleansing Balm. O fi cu mușețel. În afară de miros, nu am nimic să-i reproșez. Miroase puțin sintetic, puțin nu știu ce, a domestos sau altceva, dar nu băgați asta în seamă. Efectiv, topește machiajul instant. Orice fel de machiaj waterproof, e primul pe care îl folosesc atunci când vreau să îmi înlătur un machiaj care este, nu știu, un machiaj pentru shooting, pentru evenimente, pentru știu eu ce, care este un pic mai încărcat, să spun așa, după care clătesc fața, se transformă așa ca într-un fel de lapte, clătesc totul și intru cu cleanserul tip gel care reechilibrează tot. Dar îl găsiți la Skin Scene de la Pitoresco. Pitoresco, am testat 2-3 produse în ultima vreme de la ei și toate mi se par geniale. I love them. Mergem mai departe, o lansare din zona de beauty as in make-up de la Tarte, fondul de ten Amazonian Clay. Acum are 16 ore full coverage foundation. Eu când am văzut că scrie Amazonian Clay, chiar m-am gândit, clar, e de Amazoană, e cu genul ăla care e chiar, cum le place oamenilor să zică online, gen glet. Genul ăla, gen glet, adică la modul care acoperă în pui mei imperfecțiunile atunci când ai nevoie. Și fix asta face, l-am folosit de câteva ori, nuanța este medium scent și mi se potrivește surprinzător foarte bine. L-am primit într-un pachet de PR la fel, împreună cu celălalt fond de ten de la Tarte, pe care probabil l-ați văzut deja pe TikTok și pe Instagram, pentru că au fost mai multe fete din industrie care au avut colaborare cu Tarte. Am primit, evident, the tape, adică acel
concealer, tot din aceeași gamă. Mi-a plăcut super mult acest fond de ten, full coverage. Eu fie sunt așa cum o vedeți acum, semi-sheer, așa un CC cream ceva, ori dacă nu, full coverage. Și după aia vin cu make-up melt de la Pitoresco. Bun, și ultima lansare din zona de skincare, Nivea Luminous 630. Am început să-l testez, cred că de aproximativ o lună jumate, aproape 2 luni, mă gândesc, tot așa, în momentul în care am plecat pe barcă cu Infused. Este doar unul dintre produsele din noua gamă care se adresează tenului care are pete pigmentare. Eu am pata mea pigmentară pe care încerc să o țin sub control. Alte pete nu mi-au apărut în vacanță sau de-a lungul primăverii ăsteia, dar se vede un fading la nivel de această pată. Acum, orice semn de acne sau orice altceva ai avea pe față care se fade-uiește în timp, adică probabil că într-o lună, odată cu procesul de reînnoire a pielii la undeva la 28-30 de zile încep să dispară, petele pigmentare reapar dacă nu aplici SPF-ul, dacă stai prea mult în soare și așa mai departe. Și asta este o gamă, am avut și colaborare pe ea, am și testat-o îndelung înainte să vorbim despre ea în online și îmi place super mult chiar să văd rezultate vizibile. Ăsta este serumul, cam așa arată textura. Serum, m-am și uitat la el de dor să văd, pentru că are o textură cumva de cremă spre gel mai degrabă decât un serum, dar așa ceva arată și e preferatul meu din întreaga gamă. Și cam astea au fost noutățile din industria de beauty. Sper că v-a plăcut acest episod de YouTube. Aștept să-mi spuneți care sunt preferatele voastre, ce ați mai testat voi nou, ce v-a plăcut din ceea ce v-am prezentat eu aici. Nu uitați să dați subscribe și thumbs up dacă v-a plăcut acest video. See you soon!